Facultatea de Geografie a celebrat Ziua Internațională a Sistemelor Informatice Geografice. Evenimentul a avut loc în holul central al Universității de Vest din Timișoara. Pentru a face un tur prin istorie pe hartă, studenții voluntari de la Asociația Geografică din Timișoara ne ajută cu plăcere. Alături de profesorul lor coordonator Lucian Drăguț și Ecaterina Mocioacă, studente la Facultatea de Geografie, am putut învăța altfel. Miercuri, 16 noiembrie, am pășit virtual prin Palatul Versailles cu ajutorul unor ochelari special numiți Cardboard și o aplicație de la Google. Am văzut proiectată și evoluția GPS-ului și drumul tehnologiei până în ziua de azi. Ce se întâmplă aici? Se întâmplă Ziua Internațională a Sistemelor Informatice Geografice. Este o zi care se celebrează peste tot simultan în lume și noi suntem unii dintre organizatori la Universitatea de Vest din Timișoara. Acum poate mă veți întreba ce sunt sistemele informatice geografice și ca să fiu mai pe înțelesul tuturor, este un fel de geografie, o modalitate de a practica geografia cu ajutorul calculatorului și cu ajutorul altor sisteme, gen sistemele de poziționare prin satelit și așa mai departe. Am mers pe la fiecare stand și am văzut că fiecare are o altă activitate. Cum au primit elevii? Este un eveniment, acest eveniment este organizat de studenți pentru elevi. Da. Cum au primit elevii acest? Foarte bine, foarte bine. Pot să vă spun că avem elevi care vin a doua, a treia oară la noi și vin cu drag. Ba mai mult, chiar astăzi am avut o clasă de la Waldorf, erau elevii de clasa 7-a, dar au venit și un grup de studenți care mai fuseseră la noi, care chiar liceeni fiind, se bucură să fie alături de noi și unii dintre ei vor să ne fie studenți la geografie. Da. Au fost mai încântați de unul dintre standuri? De una dintre aplicații? Da. Activitatea de geocaching, vânătoarea de comori, atrage cel mai mult, îi atrage cel mai mult pe cei mici. În această activitate ei folosesc sisteme de poziționare prin satelit, GPS, și cu ajutorul acestor sisteme caută puncte unde sunt ascunse comori. Și, mă rog, este un concurs între ei care termină primii, sunt premiați și le place foarte mult. Este o activitate și în aer liber, ei aleargă, își consumă energia, este frumos, cred că pentru ei. Oricum avem un feedback foarte, foarte bun de la ei. Al câtelea an se organizează aici, de către dumneavoastră? Al treilea sau al patrulea an, dacă nu mă înșel. Da, avem deja 3 sau 4 ediții la activ. Am început în 2012, al patrulea an, da. Și pentru anul viitor, cu ce veți veni în plus? Aveți un plan? Că am văzut pe site, sunt deja planificate datele pentru când se va organiza. Nu facem planul de anul acesta. După ce vom termina, vom trage concluziile, ce a fost bine, ce a fost rău, ce menținem și ce mai aducem nou, dar în fiecare an avem câte o surpriză pentru cei mici. Anul acesta, de exemplu, am avut acest sistem Cardboard, cred că l-ați văzut, de realitate tridimensională, realitate augmentată. Practic, copiii se pot plimba printr-un peisaj, se pot plimba pe munte și sunt ca și cum ar fi în realitate, punându-și acei ochelari pe ochi. Acel Cardboard. Da. Foarte interesant a fost. Și astăzi, doar astăzi se desfășoară acest eveniment. Până la ora 5? Până la ora 5. 17, până la orele 17. Și este deschis publicului larg sau doar elevilor? Este deschis publicului larg. Noi, în principiu, avem invitați profesori care vin cu clasele și știm dinainte ca să evităm supraaglomerarea acestui hol. Acum nu este chiar atât de multă populație, dar au fost momente în care s-au suprapus două clase, erau practic peste 50 de studenți aici. Iar cei care doresc să vină și află de acest eveniment, noi încercăm să-l mediatizăm, mai ales pe Facebook, fiindcă evenimentul se face cu buget restrâns, adică pe bază de voluntariat. Toți studenții care participă aici sunt studenții noștri și sunt voluntari, da? Nu avem fonduri pentru a organiza o publicitate mai așa masivă, să spunem, și în principiu cei care află de pe Facebook vin. Cei mai mulți sunt, de fapt, prietenii studenților noștri, colegi și așa mai departe, studenți din universitate, colegi de-ai lor, da, și sunt bineveniți. Toți cei care sunt atrași de activitățile noastre sunt bineveniți și bine primiți aici. Studenții noștri ați văzut că sunt prietenoși.
nu mușcăm. Mai mult, am aflat cum s-a găsit cauza ciumei în Londra prin metoda unei hărți, iar cu aplicația ArcMap am învățat cum și de ce se extindeau incendiile. Focul se extindea ușor deoarece casele erau construite din paie și din lemn. Unele biserici au rămas arse și în ziua de azi. Ai venit astăzi aici Pentru a vedea ceea ce se întâmplă aici la universitate, pentru a explora, pentru a vedea o altă latură a geografiei. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Mi-au plăcut programele și mi-a plăcut aventura ce am avut în parc, comorile, să le căutăm și mi-a plăcut că am lucrat în echipă. Ai așteptări pentru anul viitor la altceva față de anul acesta? Nu neapărat. Dacă va fi la fel, tot voi veni, fiindcă este foarte frumos aici. Să învăț mai multe lucruri noi și foarte frumoase și am făcut diferite activități. Îți place geografia? Da, foarte mult. Și care dintre aceste proiecte, programe ți-au plăcut cel mai mult? A fost un joc care se numea Căutarea de comori. Și am fost în parcul de lângă universitate și am căutat cu GPS-ul și cu o hartă cele 6 comori. A fost greu? Foarte ușor. A fost mai greu când ajungeam la acel steguleț, trebuia să căutăm prin diferite locuri, cum ar fi sub copaci sau așa, în diferite locuri. Și s-au găsit ușor comorile? Da, foarte ușor. Ni le arăta fix unde sunt pe GPS și noi numai trebuia să le căutăm în acea zonă de 1 metru. Dacă te interesează Jocurile Olimpice, este nevoie doar să alegi un loc de pe hartă și să vezi ce fel de olimpiadă era, ce medalii s-au câștigat și toate detaliile pe care mai dorești să le afli. În plus, am rezolvat hărți mute și ne-am jucat cu o aplicație online asemănătoare cu Google Street, în care ești plasat undeva pe pământ și trebuie să-ți dai seama unde ești. Cum a fost să te implici în acest proiect? A fost foarte plăcut, am avut o echipă foarte bună care s-a implicat, atribuțiile au fost împărțite foarte bine și văd că totul merge destul de bine, elevii sunt foarte interesați, foarte interactivi și au avut foarte multă energie la geocaching, una dintre cea mai faină și căutată aplicație, de care eu m-am ocupat mult mai mult. Adică sunt organizator pe tot, dar geocaching-ul ține de mine. Geografia poate fi și altfel decât hartă și pix, ne spune și ne demonstrează Lucian Drăguț. Pentru a sărbători GIS Day, anul acesta s-au implicat aproximativ 20 de voluntari de la GeoTeam și așteptăm cu nerăbdare să detectăm ce surprize ne mai pregătesc.